Piu, piu, piu. Cei trei prieteni. Episodul 2. Cum să jefuiești o bancă. Bună ziua, astăzi suntem noi aici și vă arătăm cum să jefuiți o bancă. Suntem aici cu ursul cioc de rață și cu tigrul cioc de rață. Astăzi cum am mai spus, vă arăta cum să jefuiți o bancă. Și acum vă vom arăta, scuzați-mă că ați răgușit. Așa, vom vedea cea mai puternică bancă din lume. Și un cioc. 3. Aci. Mai încercăm o dată. Și. Aci. America de Nord. Să vedem ce se întâmplă acolo. Astăzi am recoltat 3 șpetone de aur și le vom ține în această cutie. Cu acești bani o să-mi iau un nou partener. Ce? Echiparea. Echipat! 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 Hacker. Distragant! Sniper. Sniper. Corecție, sniper. Unelte. Laptop cock cu generator de ultimă performanță. Telefoane. Căști cu semnal slab. O chioasă fără gloanțe. Bec planetar. Distragantul distrage cu una în cap. Misiune îndeplinită. L-am distras. Te-am auzit. Acum deschid cutiuța. Pip, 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 pip. Piu. N-am apucat să deschid cutiuța. De ce? Bani. Nu pot să ajung, gata, i-am luat. Hai înapoi, hai, rapid! Misiune îndeplinită. Piu. Să deschidem! Bine, mă simt bine și... Pam, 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 pam. Doar atât? 4, 5, 6 cenți. Cu banii ăștia chiar pot să-mi iau alți parteneri. Iupi! Sfârșit.